altul o să. E așa, tati. Dă-i drumul. Alt partid ăsta este. Da, asta schimbă partidele. Și mai ia și le și pe celălalt. Uite cum schimbă partidele. Asta e PSD, că îi vine greață de ea. Nu-i bun. Hai să luăm. Trecem la pe UNR. Pe UNR. Ia să vedem. E bun pe UNR-ul? Are potențial, da. Tot la PDL, frate. La PDL, acolo e gustul. Seva, cum s-ar zice. Numai că PDL-ul vin alegerile. Așa că mai bine să mă obișnuiesc cu gustul la PSD. Scârbos, dar asta e. Greu să mă obișnuiesc cu PSD-ul ăsta. Hai să mai sugem un pic mai roadem un pic la PDL. Nici ăștia de nimic nu mai sunt. Ala altul. Tot la UNPR. UNPR-ul are potențial, v-am zis eu că are potențial. Dar e plin de PSD-ști, pute, osul ăsta ca la PSD, pute. Cred că mă las de politică, deși e greu. Uite, mă atrage ca un magnet. Politica asta, nu Maria, mă. Orice bucățică e bună. Orice bucățică e moca. De ce bună? Nu e așa, Maria? Hai cu PSD-ul. Să meargă PSD-ul. Nu e bun, mă, nu. PSD-ul ăsta are o problemă. Se vede clar. Am găsit acolo. Ia și de lungul lui Marico.